Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft alături de Lucas. Salut! Și salut și la Lucas din partea mea. Da, am început o nouă serie pe survival. Aoleu. E zărăgușit. Ok, nu, să nu te foiești, că se aude în video, bine? Bine. Video. Gata. Ok. Eu mă duc la cules de lemn. Fiecare cu treburile lui. Asta e capul. Tu unde te faci? Ca de obicei. Jucă-te. Nu știu. Ce folosesc să te iau sugar cane? E cea pentru cărți. Sper că nu o să vă deranjeze. Nu o să dau volum. Uite. O să-mi dau volumul mai încet puțin. Ca să mă aud, să puțin mă aud. Mamă, dar ce mă stresează, dă și tu mai încet ăla. Da, nu-mi place să aud așa la tine. Uite, Tumor! A găsit. Sunt aici, tapă. Aia tapeta. Bă, dar vor... Bine, n-am, vorbesc așa. Moră stricată. Headshot! Mă refer că... Poți să dai puțin încet? No. Poți? Am dat mai încet. Ah, ok. Am găsit eu caul și am găsit porc. Spartă. What? Lag. Și eu am un pic de lag. E și nașpa. Ce? Că nu-ți mai arată acolo sus câte FPS-uri ai. Da, asta și voia să zic. Ne-am pierdut cărnița. Ce mă enervează că tot când sunt filmuri. Păi la mine. Asta să-mi fac și eu ce vreau. Nu este aici. Nu, departe. Am găsit un loc bun de casă, în copac. Da, îmi place muntele. Unde ești? Oaie. Unde-i, bă? Abrizo! Nu te du mai jos. Că, ce om rău! Scuze. Ce trebuie să vii numai după mine? Da, de greșeală. Și acum, nu mai... Dai mie tot ăsta. Nu te du încolo. Nu te du încolo. Așa. Ciao. Apoi mi-am pus dertul jos. Oh. Nu vedeau.
acolo nu mai aveam lemn. Păi este. Este de ăla. Și Stai să iau un copac. de asta aici la poalele muntelor. Ah, ok. Să iau un copac. De ce că acolo? Să iau acolo. Ok, gata, am tăiat copacul. Hai că vin. Fac aproape 2 stecuri. Pentru că știu că din 31 de mușteni faci 2 un stec și 60. Multe ori acolo. What the fuck? Ce? What the fuck? Ce? De ce am 3 luni? De ce am primit de la oaie? Cred 2 luni. Mai puțin. O să-ți faci pat, nu paturi. Ba da, 2 paturi. Aia, băia. Uite, oaie. Mă duc după oaie. Nu. Avem luna. A mea, mă duc după ea. Avem destul. Mă duc după ea. Oh, ce șmecheri aici? Aici am vrut. În spatele tău. Știu că ești acolo. Ce Ți-am vrei? dat un număr. Ah, oh, thank you. Da, am deja un porșo. Un cookie, nu cookie. Eu am 9 mâncăruri de... Cum se spune? Mă duc să iau porșo. Mă duc să nu mor pe porșo. Eu merg după lemn. Ai tot destul lemn. Da. Am 28. E cam 2 stecuri. Eu știu cum să ne facem o căcă. Hai la mine că și aici ai un porc. Dar pe celor l-am pierdut. Asta-i. Nu eu l-am, mă. Dar toți se duc în râpă. Aia, sorta, lasă, stai acolo. Că am destul de mâncat. Ce? Bă, dar fă patul! De ce dai comenzi? Am lemn. Ah, mă rog. Da, e aici un pic jos. Stai. De ce? De ce sugar? Da, băi, trebuie să duci aiurea. Bă, what? Stai. Ok. Am uitat cum te face. Stabilim acolo. Bine, o Stai, mă, trece aici, mă. God, fii atent aici. Bă, dar îți las patul acolo. Aici stă. Unde? Ce aici? Trebuie un spațiu mai drept. Ce spațiu drept am văzut. Dar aici pe munte e bine să-ți faci casa. Păi da, uite, aici ce spațiu drept e unde suntem noi aici. Aici. Păi da. Uite aici, bă. Bine. De cineva ușa. Înghise rog ușa. Filmăm. Aia mea va fi. Deci, bine. Băi, Doamne! Se sparge telefonul ăsta. Se duce. Deci se duce la mine, se duce. Elen. La tine cât timp a trecut? La mine 10 minute.
Merge. Pe etaj. Care nu? Du-te la bază, acolo la locul ăla drept. Și? Pune crafting-ul și fă un furnace. Furnace. Bine, fac un furnace. Pune acolo, apoi. Ok, punem așa. Așa. Fac un băț. Și târn acolo. Ups. La mine a trecut 11 minute. Îmi fac aici o gaură. O mină. Ce? Unde ești? Am o surpriză pentru... Surpriză. Uite ce ți-am dat. Wow, unde ai găsit-o? Am făcut-o. Thank you. Voiam să fie a mea, dar cred că tu ai nevoie de ea. Să nu mă ploaie în cap? Sau să nu-mi cadă pietricele în cap până să mă Știi? Ăla? Da. S-a făcut un cap de piatră? Da. Stai că fac și eu. Bă, să știi că mie îmi place mult să mă joc prima oară pe Survivor. Mie îmi place și creativul. Da. Stai să merg și eu niște pol să fac torțe. Nu cred că vedem aici o aici. Uite, am găsit coul, o mină. Lasă că-ți spun eu. Să aduc acum. Am găsit coul, mină. Păi ești într-un mod. Nu înțeles. Este greu. Ok, n-am luat. Hai, bă. Și nici eu iau. Am luat piatra. Hai, eu iau. Stai să iau carbonul ăsta. Stau încă cam prost cu lemnul. Ok? Trebuie să... Cât le 27 de bușteni. 37 wood plank. Ok, hai că fac un furnace. Mă enervează asta persoana care a luat aici la mine. Uite, ți-am băgat acolo. Și ți-am băgat și de asta. Bagă-ți acolo. Eu îmi pun în primul. Să știi, bine? Ăla de lângă crafting îmi pun eu. Dacă carnea de vită, îmi pui toate. Ok. Bă, ne încercăm norocul. Hai să ne încercăm. Fii liberă! Mă omoră. Cipi, cipi, cipi. Lasă să fie liberă. Să ne facă ouă. Stai să-mi fac aici. Tot. Ok, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Pa!